Cântarea lui Isaia Isaia, capitolul 5, versetul 1 Cânta voi acum iubitului meu cântarea celui iubit al meu pentru via mea. Iubitul meu avea o vie pe un deal înalt, în pământ roditor. O vie pe o câmpie mănoasă. Într-adevăr, cât este de mănoasă câmpia Evangheliei în care a fost sădită biserica lui Hristos? Peste câmpia aceasta a curs cel mai scump sânge, sângele lui Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, și mielul lui cel fără de cusur și fără de prihana. 1 Petru capitolul 1, versetul 19 Peste această câmpie se revarsă neîncetat ploaia darului și harului sfânt. 1 Corinteni capitolul 12, versetele de la 1 la 11 peste această câmpie s-au revărsat neîncetat și se revarsă încă lacrimile, rugăciunile, mărturisirile, jertfele și binefacerile celor mai aleși fii ai lui Dumnezeu. Ale lor, ale celor de care lumea nu este vrednică. Evrei, capitolul 11, versetul 38. În această câmpie mănoasă și grasă este așezată via Domnului, biserica sa, cât de minunate roade ar trebui să-i aducă Domnului via aceasta a sa, pe care el a sădit-o cu atâta bunătate și pe care o îngrijește cu atâta iubire. Ce vițe drepte, ce mlădițe roditoare, ce frunze sănătoase și ce struguri dulci ar trebui să vadă cu bucurie ochii stăpânului oriunde ar privi și oriunde ar vrea să se oprească el în via aceasta. Dar ce tristă este cântarea celui iubit despre via sa! cu ce jalnice roade l-a răsplătit ea pe el după toată munca și după toată jertfa lui, după toată dragostea și așteptarea lui răbdătoare și îndreptățită. Ce aș mai fi putut face viei mele și nu i-am făcut, zice cu durere cel nerăsplătit. Și cu ce dreaptă pedeapsă o amenință apoi cuvântul lui Dumnezeu? O, dacă ar înțelege aceasta toți acei cărora le sună acest cuvânt amenințător prea bun Dumnezeul și Mântuitorul nostru, te rugăm, nu te mânia nespus de mult pe viața nerecunoscătoare, ci mai îndurăte cu bunătate încă de ea. Mila ta să o mai îngăduie și dragostea ta să o mai îngrijească. Harul tău să se reverse altoind tot mai multe mlădițe la butucul viței și roadele celor buni să te îndestuleze pentru toată nerecunoștința celorlalți. Amin.